și mixăm pentru aproximativ 10 secunde. Ce bine ar fi! Vă salut cu mare drag! Eu sunt Tabi, iar voi sunteți musafiri în bucătăria mea. Pentru astăzi am să pregătesc un blat de tort, dar nu unul obișnuit, ci un blat de tort fără gluten. Din caietul meu de rețete cu torturi, lipsea cel fără gluten, așa că mi-am propus să pregătesc unul pentru soțul meu, deoarece are intoleranță la gluten și astfel să vin în întâmpinarea altora care au aceeași problemă. A picat la fix provocarea celor de la Char, care, apropo, au o gamă foarte largă de produse fără gluten. Știu că mulți își doresc să pregătească un tort, însă limitarea aceasta de a fi fără gluten ne dă de multe ori înapoi. Vă promit că nu se face deloc greu, este super și abia aștept să-l împărtășesc cu voi. Veți găsi în descriere un link de unde puteți să vă procurați ingredientele necesare de la Char, pentru că sunt convinsă că voi avea această întrebare: de unde pot găsi această făină cu care vom face treaba noastră astăzi? Ingredientele le-am pregătit deja, așa că nu ne rămâne decât să pornim la treabă. Pentru această rețetă am folosit 5 ouă, 200 g zahăr, 280 g făină fără gluten, mixul de patiserie de la Char, o lingură esență de vanilie, un praf de sare și unt sau ulei pentru uns tava. Alegem un bol suficient de încăpător în care să pregătim compoziția. După cum v-am spus și în alte rețete, este foarte important bolul în care mixăm ouăle, pentru că acesta trebuie să fie foarte curat, fără urme de grăsime. Dacă are urme de grăsime, compoziția noastră nu va crește și nu va ieși pufoasă. Eu prefer bolul de sticlă sau de inox, nu de plastic, pentru că plasticul reține grăsimea. Spargem ouăle. Mie îmi place să-mi ușurez munca, așa că nu voi separa albușul de gălbenuș. Adăugăm sarea și zahărul și mixăm pentru aproximativ 10 minute. Mixarea poate dura 10-20 de minute în funcție de puterea mixerului. Așa arată la final. Am obținut o compoziție foarte pufoasă, cu multe bule de aer. Măsurăm făina, fără să dați pe jos așa ca mine, și amestecăm făina cu praful de copt. Adăugăm esența de vanilie și amestecăm ușor. Punem amestecul de făină într-o sită și cernem puțin câte puțin, amestecând cu spatula de jos în sus, până terminăm toată făina. La final, compoziția este destul de groasă, dar pufoasă. Am o tavă cu inel detașabil de 23 de cm diametru și aici un pătrat de hârtie de copt pe care îl punem pe bază. Apăsăm bine, închidem, iar marginile le ungem cu unt, ca să putem să lipim restul de hârtie de copt. S-a lipit perfect. Adăugăm compoziția cu grijă în tavă. Ai, cât de pufoasă e! Este important să nu punem compoziția într-un singur loc, să o distribuim uniform în toată tava. Înainte de a introduce tava la cuptor, o lovim de câteva ori de masă. Gata! Am nivelat-o, zic eu, bine. Introducem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos. Pentru primele 30 de minute nu avem voie să umblăm în cuptor. După aceea, eu am să-i pun o foaie de staniol deasupra pentru că se cam arde deasupra. Este foarte important timpul acesta de coacere pentru că diferă de la cuptor la cuptor. În momentul acesta, așa se coace la mine, pentru că observ că nu mai coace așa cum trebuie cuptorul meu, așa că diferă de la cuptor la cuptor. Cam cere o schimbare. E și el cam bătrân, are vreo 10 ani.
Dar a copt foarte, foarte multe și am fost super mulțumită de el. Am pus o foaie de staniol și mai las 15-20 de minute aproximativ. După timpul de coacere, verificăm cu o scobitoare dacă interiorul este copt. Dacă scobitoarea este curată, blatul este gata copt. Înainte de a scoate blatul din cuptor, oprim focul și lăsăm ușa cuptorului întredeschisă pentru 10 minute. Ce bine arată! Mai lăsăm blatul de tort pentru 10 minute în tavă, după care îl putem scoate din tavă și îl lăsăm la răcit complet înainte de a-l tăia. În total, eu am copt blatul meu pentru 50 de minute. În primele 30 de minute nu am umblat în cuptor, apoi am pus o folie de aluminiu, așa cum ați văzut, după care în ultimele 5 minute l-am mai lăsat fără folie de aluminiu la rumenit. Nu e el foarte rumenit, dar arată perfect. E timpul să-l scoatem din tavă. Haideți să vedem ce a ieșit, pentru că de arătat arată foarte bine, îmi place foarte mult. Arată perfect. Am voie? Ce frumos s-a copt! Ce frumos! Trebuie să ai un pic de răbdare cu acest blat, să nu-l grăbim dacă vrem să obținem așa frumusețe. Când s-a răcit complet, îl putem felia. Eu am aici un dispozitiv special de tăiat torturi. Am să vă arăt cum se face. Sper că v-a plăcut această rețetă de blat de tort fără gluten și v-ați convins că nu este deloc greu de pregătit. Cât despre ornat și umplut, doar imaginația fiecăruia este limita. Nouă ne place foarte mult cu fructe și o cremă ușoară de mascarpone, frișcă și ciocolată. Dacă sunteți membri, puteți vedea la fiecare rețetă ce se întâmplă în spatele scenei, iar legat de rețeta aceasta, membrii au acces la un video cu ornarea acestui blat. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, iar dacă te-ai uitat până acum, ți-a plăcut și încă nu te-ai abonat, este momentul să apeși butonul de abonare și clopoțelul pentru notificări. Pentru noi este importantă susținerea voastră și vă mulțumim pentru tot sprijinul și încurajările primite în comentarii. Suntem încântați de pozele pe care le primim pe Facebook și Instagram cu rețetele noastre încercate de voi. Mulțumim prietenilor noștri de la Șar și celor de la celiaci.ro care au făcut posibilă această rețetă. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Și mixăm pentru aproximativ 10 secunde. Ce bine ar fi! Ce-ai făcut? Pociubiș? Mi-a spart ceva! Da. Fără gluten și v-ați convins? Deci te rog, oprește-te! Facem și noi închiderea în seara asta?